Aplauze pentru cei doi la protest! Mulțumim! Haideți să facem un protest cum trebuie. Optimist, plin de mesaj și de substanță. Să-i chemăm și pe ceilalți de acasă cu noi, pentru că e o luptă lungă. Ce vrem noi? E și pentru voi! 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 Să fie acolo și care nu trebuie împreună, nu e nevoie. Merită să amintim că lupta pentru Roșia Montană este cea mai veche campanie civică din România și până acum cea mai de succes. Haideți să le mulțumim celor care mai mult de 10 ani au luptat pentru a salva Roșia Montană și datorită lor nu s-a început exploatarea. Aplauze pentru campania Salvat Roșia Montană! Trebuie să le spunem că nu mai sunt singuri și noi suntem cu ei. Și dacă este un mesaj important astăzi, este acela al solidarității. Solidaritatea cu cei din campanie și solidaritatea cu cei din Roșia Montană. Haideți împreună să strigăm solidaritate, dar nu oricum. Cu brațele întinse și cu pumnii strânși, să se înțeleagă clar. Haideți, brațele sus, pumnii strânși, brațele sus, pumnii strânși și împreună, solidaritate! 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 Să sperăm că presa prezentă aici nu va denatura mesajul. Ne-am obișnuit și cu asta. Haideți, presă română! Faceți-vă meseria bine și ascultați oamenii din stradă! Scoateți cianura din televiziune! Se restrige, am zis că manipulatul, dar era așa o figură de stil, nu? Anul trecut în ianuarie cânteam ceva foarte frumos. S-a dat șpagă Marosană pentru Roșia Montană. Sunteți de acord? Da! Haideți să o zicem tare! S-a dat șpagă Marosană pentru Roșia Montană!